Ne-am văzut noi ultima dată? Nici nu mai știu. Acum o lună, o lună jumate? Cam așa, nu? Ci că pe 1 septembrie, îmi spun colegii. Mamă, pe 1 septembrie, pe 1 septembrie, wow. Când tu ai venit aici pe canapeluță, de mână. Da, slavă Domnului că n-am venit cu mai mulți pe canapeaua asta, știi? Adică e bine că am venit cu unul. Deci merge să mai vin și cu un altul pe viitor, nu? Da, corect. Nu se pune. Hai, unu, doi, da, al treilea deja e urât. Deci dar ce s-a întâmplat? De ce s-a rupt lanțul de iubire, cum ar spune un celebru cântec? Emisiunea Burlăcița mi-a adus foarte multe lucruri frumoase în viață, foarte multe experiențe pe care nu o să le pot uita și cu siguranță o să am ce povesti nepoților. Dar pe lângă toate lucrurile astea frumoase, mi-a oferit și lucruri urâte la ce s-a întâmplat după, mă refer. Mm-hmm. Oricât de frumos ar fost, au fost și lucruri urâte. Acum eu nu pot să-ți spun că ne-am despărțit din cauza lucrurilor frumoase. Absolut, evident că ne-am logic despărțit, că nu v-ați despărțit de prea mult bine. Ne-am despărțit din cauza lucrurilor urâte. Și atunci prefer să nu vorbesc despre ele, pentru că sunt lucruri urâte. Da. Și nu este cazul. Da, nici nu o să intru în detalii dacă nu vrei să-mi spui. Dar lămurește-mă un pic. Crezi că a fost o greșeală să îți imaginezi că o să-ți găsești iubirea într-un show de televiziune? Sub nicio formă. Ceea ce mi-a dat emisiunea Burlăcița, pentru mine înseamnă totul. Mi-a adus un lucru foarte important. Și atât cât am crezut, atât cât am trăit, mie mi-a fost de ajuns. Cu siguranță, văzând acum ce se întâmplă în emisiunea Burlacul, nu am fost prezentă la celelalte ediții ale Burlacul Burlăciței, dar cu siguranță, într-adevăr, îți poți întâlni, să zicem, jumătatea. Nu chiar știu dacă sufletul pereche. Chiar și dacă știi? Jumătatea aia, povestea cu jumătatea durează doar vreo două luni. Noi am fost împreună 6 luni. 6? 6 luni. Dar, vezi tu, uite, eu știu de la Bogdan Vlădău, că s-a îndrăgostit. Eu știu știu că la un moment dat un alt burlac, mă țin minte cum îl cheamă, s-a îndrăgostit. Edi. Și chiar este maestru cu Ana Maria, că nici da. Nu mai știu, și la ei a fost da. Așa o telenovelă, da, pentru se certau, se împăcau. Da, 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 așa da, că și tu s-ar putea să te împaci cu Cristi. Nu, sub nicio formă. Auzi, da, tatuajul? Înseamnă și multe alte lucruri. Tatuajul mai este acolo sau l-ai scos? Înseamnă și multe alte lucruri, pe lângă faptul... Da, lasă, că știu eu ce înseamnă. Problema e că și tu și el aveți la fel. Ocazia cu care a fost făcută. Da, bine, pentru el nu contează că oricum are o căruță. Păi și iubitul tău, viitorul? Trebuie să înțeleagă că sunt anumite momente în viață când facem lucruri din tot uite, sufletul. Uite, arată-i că a venit cu camera. Nu și l-a șters, da? E păi acolo. Cum să-l șterg, ferească Dumnezeu, cât m-a durut când l-am făcut? Cum să mă duc să-l scot? Tu-ți dai seama durere? Nu, lasă-l așa, lasă-l că nu se vede, îți pui acolo ceva. Plus că deja nu mă mai deranjează. Au fost momente în care chiar deranja. Dar nu de fiecare dată, uite, te uiți și tu întorci așa, îți verifici o brățară și te gândești la el. Nu, nu mai, asta spun, că au trecut momentele alea. Păi cum dacă l-ai acolo? Se duce aminte, ca un inel când știi că e de la cineva. Din păcate, nu mi-aduc aminte cu dor, cu plăcere, cu dorință. Mi-aduc aminte cu, n-aș putea să spun ură, dar cu părere de rău. Înseamnă părere de rău. Ceva nu foarte frumos la urmă. El are anumite dorințe, iar eu am alte dorințe. Dorințele mele sunt un pic mai profunde. Ale lui sunt ușor superficiale. Și atunci, n-are cum să-ți pară rău. Mm-hmm. N-ai cum să regreți astfel de lucruri. Ba din contră, te bucură, le-ai trăit, ai trăit prin... Și cam atât, gata, s-a dus. Da, stai puțin așa ca să traduc eu. Când o femeie spune că dorințele mele sunt mai profunde, asta înseamnă că își dorește poate o familie, copii, și când el e mai superficial, nu-și dorește lucrurile astea. Asta poate la modul că își dorește, sau cu siguranță își dorește, dar nu cu mine.